Asta este strada pe care m-am cazat. Arată foarte interesant. Și exact aici unde e lampionul ăsta în stânga, vedeți că scrie sus hotel, Opium Family Hotel. Da. Cel puțin până acum, e adevărat, n-am dormit, de-abia am preluat camera, dar interacțiunea cu ei a fost foarte ok. Foarte, foarte ok, foarte serviabili, foarte... Nu prea vorbeau engleză, adică nu vorbeau deloc, dar ne-am înțeles noi cumva. Și... ce să zic, mi-a plăcut curățenia și prețul și primirea. Și este la o aruncătură de băți de centru, adică deja, uitați, ies de pe străduța asta unde e hotelul și dau aici în zona pietonală, centrală aici. Deci în buricul târgului, ca să zic așa, și pentru banii ăștia chiar merită. Iar v-am zis, de la gară până aici faceți maxim 20 de minute de mers alene pe jos și am mers așa fără să am niciun stres. Dar este puțină lume pe străzi, oameni buni. Deci nu știu, așa e... Bine, eu în Bulgaria în general așa am văzut pe unde am fost, cu excepția capitalei sau a zonelor de litoral în sezonul estival, unde da, e aglomerat pentru că sunt mulți turiști. În rest, pot să zic că prin alte orașe pe unde am fost, întotdeauna destul de puțină lume pe străzi. Nu știu. Uitați aici, I love Ruse. Genul ăla de inscripții care sunt prin toate orașele. Cam așa arată străzile astea pe aici, adiacente zonei centrale, să zic așa, din Ruse. Bate vântul cam tare, e frig, e foarte frig. Pare depopulat orașul, adică văd și multe magazine închise, foarte puțină lume. Uite, acolo e un mâț drăguț, nu știu dacă îl vedeți, cu care m-am conversat mai devreme, că am împărțit împreună un crembuști, un hot dog de la, și acum e sătul, gagiu. Ia să vedem ce face mâțul. Isi! Isili, ce faci tu, prostule? Ai fugit? Ok. Da, zona e frumoasă așa. E relativ curat. Adică văd că sunt măturate, frunzele sunt gunoaie, nu prea vezi pe jos. Dar nu știu unde e lumea. Nici țipenie pe aici. Nici țipenie, efectiv. Am ajuns aici pe niște alei la un monument de ăsta, habar n-am ce reprezintă, scrie doar în bulgară. Dar ce remarc e că e destul de îngrijit orașul, adică nu prea am văzut gunoaie pe jos, am văzut chiar lucrători de ăștia care curăță, sau, mă rog, nu știu în restul orașului, dar cel puțin aici în zona centrală, destul de curat. Doar că nu prea sunt întreținute ca lumea clădirile și hai că uite, mă îndrept către o zonă, să zicem, mai aglomerată, în ghilimele. De ce înțeleg ăștia aglomerat pe aici. Foarte frumos se vede acum cerul înainte de apus. Zona asta e plină de cafenele, de tot felul de magazine, o zonă pietonală, dar, repet, cred că am mai zis-o de 100 de ori până acum, mi se pare foarte depopulată zona. Foarte, foarte depopulată. Ia să mă dau mai pe centru, să aveți așa o perspectivă mai amplă. Tot felul de mărci, unele cunoscute, altele mai puțin cunoscute. Aici e o cafenea drăguță. Îmi plac clădirile astea, cum sunt stilul lor, foarte, foarte vechi. Uitați și balcoane interesante. Da, e un vibe plăcut de plimbare. Uite și Pepco acolo, văd în dreapta. Aici ăsta cântă pe străzi la acordeon.
Acum, dacă văzut că îl filmez, a luat pauză. Însă imediat ce ești din zona străzilor centrale, da, zonei pietonale, te izbește sărăcia așa. Dintr-o dată vezi, uitați-vă cum arată străzile astea aici. Uitați-vă ce trotuare. Acolo e plin de pisici. Aici e o clădire care stă să cadă. Ia uitați-vă ce de mâți am găsit aici. Vai, patria pisicilor. Pusilic. Nu sunteți cam sperioase voi. Ia uite câte sunt. Vai de mine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și toate sunt speriate de bombe. Pisilic. Pisilic. Da. Uitați-vă ce părăseală aici. Iar aici e interesant, sunt urmele unui copac uriaș care a fost tăiat la un moment dat. Uitați-vă ce trunchi avea acest copac. Da. Deja se lasă seara. E din ce în ce mai frig. Sper să mai pot explora un pic mâine dimineață. Acum sunt foarte obosit și am și ceva de lucru, astfel încât va trebui să mă retrag în camera de hotel. Singura chestie care nu-mi place la camera aia de hotel e că n-am și eu un desc, o măsuță, ceva unde va trebui să stau într-o rână, să zicem așa, ca să pot lucra, ceea ce va fi destul de nasol. Mă aflu chiar în inima orașului aici și m-a impresionat această clădire în stil neoclasic, Palatul de Justiție. Este un loc foarte drăguț aici, coloanele alea sunt foarte frumoase și acolo niște sculpturi, nu știu exact ce reprezintă, dar toată zona asta este foarte, foarte drăguță. Ia uitați, o să încerc să fac așa un 360 să vă uitați. Terase, aici e un parc și o statuie și o fântână în partea asta la altă. E o zonă foarte drăguță. Aici scrie Dunav Plața, acolo, pe clădirea din fața mea. Este foarte frig, de-aia lumea nu stă la terase. Și pe aici n-am văzut conceptul ăla de terase încălzite, cum am văzut la noi în centru vechi în București. Lumea vă că stă de obicei înăuntru și mai vezi că la baruri ieșiți pe afară unii să fumeze și atât. Da. Aici fântâna asta văd că nu funcționează deocamdată, dar cred că e interesant să o vezi în funcțiune. Și cerul acum la apus este absolut superb, absolut superb. Da, iată, de aici se vede mai bine, dacă mă duc mai în față, clădirea Palatului de Justiție. O să încerc să mă amestec printre oamenii de pe străduțele astea de pe aici, să vedem ce mai descoper. Monumentul ăsta aici este foarte frumos, parcul de asemenea foarte îngrijit. În zona aia din spate sunt niște căsuțe, stilul ăla de târg de Crăciun, probabil că aici va fi târgul de Crăciun, dar deocamdată nu este deschis. Am observat în multe locuri că oamenii deja au început să monteze decorațiunile de Crăciun, chiar și pe zona asta de spații verzi am mai văzut câteva decorațiuni. De zona asta vă spuneam mai devreme, uitați aceste căsuțe care acum sunt închise, da? Și acest monumentul Libertății, din ce am înțeles. Aici aceste
chestii făcute din gard viu. Și am remarcat aceste băncuțe gen carte, așa. Le-am mai văzut în Iași, în parcul Copou. Acolo erau scrise poezii de Eminescu. Aici probabil ceva legat de ruse, dacă nu pricep absolut nimic. Și acolo semnul pe care vi l-am arătat cu I love ruse. Parcul ăsta este foarte îngrijit aici, foarte frumos, foarte liniștit. O grămadă de băncuțe, păcat că este foarte, foarte frig. Ăsta nu știu ce este tuia, habar n-am ce este, dar e foarte bine tuns și deja ornat acolo, nu știu dacă se vede sus, cu chestii pentru Crăciun. Bine v-am găsit din nou din magicul și pustiul oraș Ruse. Mă plimb de jumătate de oră pe străzile orașului. Inițial am vrut să explorez un pic mai mult zona centrală și așa mai departe. Asta a fost în capul meu ieri. Numai că n-am putut dormi azi noapte. Am băut cam multe cafele ieri. Și bineînțeles că acum dimineață m-am trezit foarte târziu. Și nu mai am foarte mult timp la dispoziție. Dar continuă să mă surprindă faptul că acest oraș este gol, fraților. Unde este lumea care locuiește aici? Deci străzi pustii, străzi destul de late, pustii. Deci e ceva trafic, așa, nu pot să zic, mai sunt trafic, mai sunt mașini care circulă și așa, dar nimic. Uite, am ajuns aici la un alt monument, nu știu ce semnifică, o fântână care nu funcționează. Aici este un muzeu de istorie în fața noastră. Istoriceski muzei. Voilà. Iar stilul ăsta de băncuțe cu gen carte, așa. V-am zis, din astea am văzut și în parcul Copou din Iași. Hai să vedem aici dacă ne domirim ce reprezintă statuia asta. Nu scrie decât în bulgară, așa încât nu prea știu ce să vă spun. Da, clădirile sunt așa foarte, foarte interesante, într-un stil neoclasic. Văd că e destul de îngrijit, pe aici e curățel, dar destul de obosit orașul, adică nu prea s-au făcut mari investiții, este doar curat, ceea ce, da, e un lucru bun că e curat. Uitați-vă și voi, deci sunt aici lângă parcul ăsta. E o stradă imensă, uitați-vă și voi, nu este nici țipenie. Deci, efectiv, nici țipenie. Nu e nimeni, orașul pustiu. Am venit cu un tren pustiu în orașul pustiu. Chiar și terasele acelea din centru erau destul de goale în raport cu câte scaune și mese aveau și așa mai departe. Nu știu, poate că e frig, poate că nu e sezon acum, nu știu. Ruse ce mari atracții turistice nu oferă, dar eu am vrut să-l vizitez pentru că e aici un oraș dunărean și în zona portului am mai fost, în zona de lângă fluviu am mai fost și am zis să văd și orașul interiorului prin care am trecut de multe ori în drum spre Grecia sau spre alte destinații din Bulgaria, dar niciodată nu m-am oprit în Ruse. Și am vrut și să văd și eu cum este. Cred că merită explorat vara mai degrabă. Uitați aici o clădire în renovare sau în construcție, văd schele. Nu știu ce a fost aici. Dar foarte, foarte pustiu. Acum caut și un magazinaș, ceva, să-mi iau un sandwich, că îmi este foame. Aici am nimerit lângă o moschee, cred. Că văd turnul ăsta, minaret sau ce-o fi. Cred că e moschee, așa aduce, da? Dar pare închisă. N-am știut că există comunități religioase de acest fel și prin Ruse. Interesant. Mergând spre gară, pe drumul spre gară, mi-a atras atenția această clădire pe care o să vă arăt acum, care este o școală gimnazială, mă rog, prea
mare chestie, mă rog, n-ar fi că, da, e o școală. Dar interesantă fațada aceasta, uitați-vă ce sculptură în relief acolo, da? Și, mă rog, clădirea din spate este toată școala, dar nu știu ce reprezintă simbolurile alea acolo, habar n-am. O altă chestiune pe care am remarcat-o în ruse, domne, aproape la tot pasul găsește aparate din astea de vending, de cafea, apă, ceai, în fine, prostii de genul ăsta, da? La unele din ele am găsit inclusiv apă minerală, la pahar, da? Foarte interesant mi s-a părut. Și peste tot găsești astfel de mașinării din astea de cafea. Uitați aici încă una. Ce vă spuneam, deci nu mergi 5 minute că mai dai peste o mașinărie din asta de cafea. După cum vă spuneam, n-am mai mers 5 minute și ia uitați un alt aparat ăsta de vending, da? Și dacă mai merg un pic, ia uitați, aici încă unul. Deci vă spun, este plin de astea la tot pasul. O cafea costă 70 leva, adică mai puțin de un leva, 0,7, 0,8, cam pe acolo, la o mașinărie de asta. Am băut și eu, sunt, mă rog, nu sunt cine știe ce, așa cum sunt cafelele astea de la tonomatele astea, dar este foarte plin de asemenea chestii. Înseamnă că lumea și folosește în mod uzual treaba asta. Alminter, nu cred că le-ar conveni să țină asemenea aparate în priză în tot orașul dacă n-ar renta afacerea asta. Mă gândesc. Ce să vă zic, orașul mi se pare că nu a beneficiat de cel mai bun primar în ultimii ani. Adică nu prea se văd, uitați-vă cum arată trotuarele astea pe aici, ca după război. Dar cel puțin în zona centrală este mai curat, pe aici n-aș zice, uitați. Da. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați și mie un like, nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja și să-mi scrieți în comentarii ce vă trece prin cap. Vă mulțumesc mult pentru atenție și vă doresc în continuare o zi excelentă!